Nimeni nu ar putea nega că de la începuturile noastre umile omenirea a reușit să se ridice de la simplul stadiu de animal la conducătorul indiscutabil al planetei, timp în care ne-am dezvoltat nu doar tehnologia, ci și cantitatea de cunoaștere, aspecte ale vieții care merg mână în mână. Pe lângă faptul că am descoperit și inventat lucruri care ne-au ajutat să ne dezvoltăm, precum descoperirea focului, inventarea agriculturii, a bărcii și a motorului cu aburi, fiecare reprezentând momente cruciale din istoria noastră, omenirea a reușit să afle natura Pământului, mai exact faptul că este doar o singură planetă din alte miliarde, să-i afle forma, cât și faptul că nu totul se învârte în jurul nostru, așa cum susținea modelul geocentric. Am reușit să privim dincolo de propria noastră planetă spre lumi ciudate, am reușit să le fotografiem, ba chiar și să pășim pe ele, cel puțin în cazul Lunii. Într-adevăr, cantitatea de cunoștințe ale umanității a tot continuat să crească, lucru care cu siguranță nu se va opri prea curând. Totuși, uitându-ne în perspectivă, cantitatea de informații pe care le cunoaștem este extrem de mică comparativ cu ceea ce nu știm. Am reușit să întemeiem o teorie solidă pentru crearea Universului, dar cine poate susține că știe cu exactitate ceea ce s-a întâmplat acum miliarde de ani? Sau cine poate spune fără urmă de îndoială că știe modul în care funcționează lumea? Până acum, teoria relativității a lui Einstein este una dintre cele mai bune surse de înțelegere ale Universului, însă recent, fizica cuantică a devenit din ce în ce mai populară, chiar dacă aceste două concepte parcă se bat cap în cap. Dar dacă Universul nu este chiar atât de simplu precum am crede inițial și ar fi de fapt un fel de iluzie, ar fi acest lucru posibil măcar? Principiul holografic. Probabil atunci când ne gândim la univers ca o iluzie sau poate o simulare, primul lucru care apare în minte este filmul Matrix. Deși teoria poate suna ca un concept în totalitate modern, gândul că lumea ar putea fi mai misterioasă decât am crede inițial este extrem de vechi. Idei similare pot fi observate încă din antichitate, una dintre cele mai cunoscute fiind visul fluturelui ale filozofului chinez Zhuang Zi sau, puțin mai recent, lucrările filozofului din secolul al XVII-lea Descartes, care a vorbit despre un demon malefic capabil de a face orice în putința sa pentru a păcăli omul, inclusiv să creeze o realitate falsă. În cadrul acestei teorii, Descartes a rostit cuvintele faimoase cogito ergo sum, gândesc deci exist. Într-un domeniu similar intră și principiul holografic, teoria care susține, așa cum reiese și din nume, că Universul este de fapt o hologramă. Totuși, înainte de toate, trebuie menționat faptul că principiul holografic este în esență diferit față de lumea distopică oferită de teoria simulării. La baza sa, principiul holografic pretinde că realitatea nu este de fapt tridimensională, ci doar ar putea părea așa datorită unui concept similar unei holograme, asemănător cu realitatea virtuală deja existentă. Conform teoriei, o suprafață bidimensională îndepărtată poate conține toate datele necesare pentru a descrie pe deplin lumea noastră și, la fel ca în cazul unei holograme, aceste date pot fi proiectate să apară în trei dimensiuni. Similar cu personajele de pe un ecran TV, trăim pe o suprafață plană care pare că are profunzime. Inițial, poate că ideea ar părea puțin absurdă, însă potrivit calculelor oamenilor de știință, o mulțime de mari probleme ale fizicii, cum ar fi natura găurilor negre sau reconcilierea gravitației cu mecanica cuantică, devin mult mai simplu de rezolvat. În alte cuvinte, mai ușor de digerat, legile fizicii par să aibă mai mult sens atunci când sunt privite dintr-un context bidimensional, decât atunci când sunt privite din trei dimensiuni. Originile ipotezei. În 1974, spre deosebire de ce se credea înainte, Stephen Hawking a descoperit cum găurile negre emit de fapt cantități mici de radiații în timp. În cele din urmă, pe măsură ce această energie se deplasează de la orizontul evenimentelor, adică marginea exterioară a găurii negre, gaura neagră ar trebui să dispară complet. Totuși, această idee a dat naștere la o nouă piedică pentru lumea fizicii.
cunoscută sub numele de problema pierderii informațiilor în găurile negre. De foarte mult timp s-a crezut că orice informație fizică nu poate fi distrusă. Orice particulă fie își păstrează forma originală, fie se schimbă afectând la rândul ei alte particule de unde poate fi dedusă starea inițială. De exemplu, atunci când rupem o foaie de hârtie, informațiile scrise pe pagină încă există, chiar dacă foaia a fost modificată în bucățele mai mici. Problema care apare în cazul găurilor negre este atunci când dispar. Asta ar însemna că orice au înghițit pe parcursul vieții lor ar trebui să dispară odată cu ele. O soluție propusă de un profesor de la Universitatea Stanford, Leonard Susskind, și de fizicianul olandez Gerard T. Hooft, la mijlocul anilor 90 susține că atunci când un obiect este tras într-o gaură neagră, lasă în urmă un fel de amprentă 2D codificată la orizontul evenimentelor. Mai târziu, când radiația părăsește gaura neagră, ea reintră în contact cu amprenta acestor date, ceea ce ar însemna că informațiile nu ar fi distruse în totalitate. Conform calculelor lor, pe suprafața 2D a unei găuri negre ar fi suficient spațiu pentru a descrie orice obiect 3D din interiorul lor, asemenea unei holograme care înfățișează o imagine 3D. De aici, cercetătorii au observat că acest principiu nu ar putea explica doar găurile negre, ci ar putea rezolva mult mai multe probleme de fizică teoretică, fie că ne uităm la găuri negre, planete sau chiar universul în sine. Poate fi universul o iluzie? În 1998, Juan Maldacena, fizician argentinian, a demonstrat faptul că un univers ipotetic ar putea fi o hologramă. Universul său ipotetic se află în ceea ce se numește spațiul antidesiter, care într-un mod simplificat are o formă curbată spre deosebire de universul nostru, despre care se crede că este plan. Utilizând acest tip de univers, omul de știință a reușit să încadreze și teoria coardelor cu legile bine definite ale fizicii. Combinarea acestor concepte poartă numele de gravitație cuantică, un concept relativ nou și în mare parte neînțeles, dar care este privit de mulți oameni de știință drept cel mai mare secret al fizicii. Astfel, faptul că principiul holografic a făcut gravitația cuantică posibilă a fost o realizare extrem de importantă, chiar dacă a fost pentru un univers ipotetic. Dar cum rămâne cu al nostru? Pentru a găsi orice fel de dovadă, cercetătorii au dezvoltat modele ale universului holografic care pot fi testate prin examinarea înapoi în timp, acum 13 miliarde de ani, când a luat naștere universul nostru până la limitele universului observabil. Din nou, aceste modele utilizează teoria gravitației cuantice. Progresele recente care privesc telescoapele și echipamentele de detectare au permis oamenilor de știință să detecteze o cantitate mare de date ascunse în zgomotul alb sau în microunde rămase din momentul în care universul a fost creat. Folosind aceste informații, echipa a reușit să facă comparații între rețelele de caracteristici din datele și teoria câmpului cuantic. Au descoperit că unele dintre cele mai simple teorii ale câmpului cuantic ar putea explica aproape toate observațiile cosmologice ale universului timpuriu. Conform acestora, descoperirile îndepărtează gravitația cuantică de a fi o teorie alternativă și o aduc puțin mai aproape de a fi un model acceptat. Desigur, încă mai rămân o mulțime de lucruri care trebuie aflate. Însă principiul holografic pare o metodă bună de a uni două concepte atât de importante, dar care se resping reciproc. Oricum ar fi, efectele asupra vieții noastre ar fi minimaliste, fie dacă am trăit cu adevărat într-un spațiu tridimensional, fie că doar avem această iluzie. Totuși, așa cum nici cunoașterea faptului că universul a luat naștere în urma Big Bang-ului nu ne schimbă viața, dezvăluirea acestor informații ne aduce cu un pas mai aproape de a ne înțelege lumea. Concluzie. În cele din urmă, nimeni nu poate spune cu exactitate care este adevărata natura a universului. Uneori, poate descoperim informații despre care credem că ne oferă o înțelegere deplină asupra unui subiect,
însă deseori atunci când aflăm mai multe realizăm cât de puțin știm de fapt. Indiferent dacă principiul holografic este sau nu real, asemenea ipoteze ne provoacă să privim universul dintr-un nou unghi, care deschide o mulțime de posibilități interesante, iar acesta nu este niciodată un lucru rău. Asta a fost tot pentru astăzi. Nu ezita să ne dai un like și să te abonezi, iar dacă ți-a plăcut acest episod, îți recomand și episodul din dreapta, s-ar putea să-ți placă.